Salutare! Vreau să fac azi o filmare, să vedem în ce stare sunt familiile de albine. Azi e ultima zi din an și e o zi destul de caldă. Deși au fost mai multe zile calde la mine și în toată țara, la mine nu zbura deloc albinele. Nu știu de ce, dar deloc. Au fost 12 grade cu soare. Stupul ăsta care îl desfac acum e cel mai slab roi pe care l-am. Singurul la care am dat turtă până acum. Și foarte fain, stă strâns în ghem. Pe 4 rame. Nice. Trebuie să-l închid înapoi. Hai să-l vedem și pe acesta. Eu așa le-am împachetat. Am pus o păturică peste niște cartoane. Și la un stup de desubt le-am pus o placă de niște plăci de scânduri ca să rețină cald de desubt. Stupul acesta a avut și podișor, la ceilalți nu am. Și am pus pur și simplu niște cartoane peste rame, apoi o pătură și capacul. Uite, aici este ghemul. La ceilalți nu le pun turte pentru că au foarte multă miere încă. O să le pun mai spre primăvară. Hai să mai vedem unul. Ăsta e gol. Are doar câteva rame deocamdată. Hai să-l deschidem pe ăsta. A pus aici niște pături. Podișorul din scândură. Aici în spate am pus o pernă mare. Ei sunt pat cald. Abia de aici încep albinele. Stau strânse, ghem frumos. Tot pe vreo 4 rame. Hai să-l închidem repede să nu... că după aia nu le mai putem băga înapoi. Cam așa arată o parte din stupii mei. Hai să-l mai vedem și pe acesta. Deci, cum am spus, am doar niște cartoane și deasupra o pătură. Anul trecut am folosit folie, dar nu mai folosesc pentru că face foarte mult condens și le strică foarte mult. La fel, turte eu nu prea le pun pentru că au multă miere. Și ăsta văd că e destul de slăbuț.
să le pun turte doar dacă văd că doar dacă au șanse să fi terminat toată mâncarea. Și în primăvară o să le pun turte proteinice ca să se dezvolte. Da, cam așa arată câțiva dintre stupii mei. L-am închis și pe acesta, primul. Am așteptat să intre albinele la loc. Am văzut că au lăsat câteva pete pe aici. Nu știu de ce, dar la mine de bunăvoie n-au vrut să zboare deloc. Abia dacă a ieșit câte una, chiar dacă a fost foarte cald, 12-13 grade, cu soare, fără vânt. Vreau